Nu vreau să ajute. Nu stau lângă de bancă că mă deranjează sau că arată nu știu cum. Da, și de Deci era mult normal, că nu m-a ajutat că nu putea să vorbească, putea să facă o treabă. Aici e o problemă tocmai adulților. Copiii, normal că pentru ei era o problemă, nu știu ce să vă arăt peste aia, lasă că... Adică... Aia era problema pedagogului, profesorului. Nu înțeleg de ce... Problema vine din familie, la educație, nu? Nu! Problema vine în cazul poveștii ei. Părerea mea e că acolo a greșit profesorul. De ce să... Eu, ca învățător, de ce să pun un coleg de-a lui să-l ajute? Păi nu, îl ajut eu, adică îl învăț eu. Nu știu. Înțeleg, să vină din partea cadrului didactic, Exact, adică din partea... Okay. Care să nu fie o empatie, Exact, nu vrei să rămâi în urmă cu materia. Ceri profesor de sprijin, ăla stă cu el în bancă, își notează, îl ajută și tu îți faci lecția mai departe. Dar niște... Exact, persoană și independent. Nu pui un coleg, un copil, care el probabil în timpul ăla vrea să-și facă avion, nu să-ți cace ori. Dar ea nu preciza că nu vrea să-l ajute. Ea preciza că se fereau să stea cu el în bancă din cauza deficienței, nu că să-l mai și ajute. Păi nu, că... Acum... Spune-mi, ce să zic, știi cum e cu asta cu statul în bancă și așa mai departe? Eu cred că dacă el putea să... Nu putea. Dacă el vrea să le demonstreze că de fapt el în afară de acel mic handicap vizual, pentru că dacă ea spune că nu vedea bine. Bun. Dacă el putea să le demonstreze că în afară de acel mic handicap vizual, practic el nu are nimic și mergea și el cu ei la un suc, la o minge, la un... Cum? Bun, deci dacă el... Toți avem defecte. Fiecare trebuie să spuneți-mi un om perfect. Uite care e problema. Plus că ea nu mi-a spus în ce clasă erau. Vezi, una e să... Poftim. Asta e o problemă. De-aia există școlile de nevăzători. Niciodată nu se meditez. Sunt de acord cu integrarea nevăzătorilor, dar niciodată nu se fiu de acord că nevăzătorii pot fi integrați în școlile normale. Mai ales până în clasa 4-a. Chiar și în 5-8, dar mai ales până în clasa 4-a nu. Pentru că copilul e copil. El nu are o educație prea mic pentru asta. Nu poți să-i ceri să trateze orbul ca pe un egal al lui. Nu, pentru că e clar că are un handicap. Nu are cum să-i ceri, pentru că el se duce acasă la mami. Și mami gândește, uite, mami, am autistic, sunt de la școală, dar se cheamă orb. Și mami, dacă nu este foarte deschisă, spune, tu rămâi acolo de orb. Deci ăsta vine tot din educație, din familie. Doar dacă eram la sat, și erau de etnie romă. Sau el? El. Bine. Să mai fii și orb, să mai fii și rom, e o treabă. Deci după ce ești orb, mai ești și rom. Nu contează. Ei, așa vedeau, copilul mic așa vede. Copilul mic așa vede, orb cu țigan, gata. Deci și orb și țigan, ce să mai? Să fie doar rom. Poate asta e părerea voastră. Nu e părerea, nu. Deci asta e părerea copilului în altă bancă asta. Deci, mami, am un în clasă și e orb. Aoleu, după ce mami, dar nu știe și zic, care e soluția? Soluția din partea părintelui. Trebuie să explice că... Aici e clar. De asemenea, tuturor. Referitor la ceea ce a spus Sorin, da? Ok. Într-adevăr, de acel copil trebuia să aibă grijă învățătorul. Era obligat. Deci, profesia lui îi impune lucrul ăsta. El nu e acolo ca să bată, dar trebuie să fie liniște. Nu, el trebuie să aibă grijă de copii, ca ei să fie bine educați. Problema cealaltă de netoleranță și așa mai departe, să zicem că face parte și din familie, pentru că asta e. Părinții cumva. Deci putem conveni cu o soluție pentru îmbunătățirea situației nevăzătoare este educația? Una din soluții este clar și educație. Clar. Nu se poate fără educație. Ar mai fi fost o chestie dacă învățătorul lua inițiativă și le explica micuților cum că nu e așa o problemă că copilul nu știu ce și că hai jucați-vă și cu el și așa, ei erau prea mici ca să marginalizeze. Jucatul nu era o problemă. Nu, nu era o problemă. Nu, că joc participa. Se juca cu noi la fotbal sau baza ascunsele, mă rog, cât putea. Da, putea, dar nu prea putea. Nu era nici mă la scris,
vedea lucrurile, asta e clar, era de datoria învățătorului, asta e, el îi crește practic pe copiii ăla, el îi educă și dacă zice, aveți un grijă de el, că mai... Și ne spunea să avem grijă de el, să nu lovim sau să nu împingem, că... Deci, practic, e victimitate. Asta nu e soluție. Clar, nu rost. Pot să fiu un pic mai cinică. Era de datoria părintelui să ia copilul care se simțea traumat. Să-l ducă la școală de Școală specială. Bun, acum mergem la următorul pas al metodei brainstorming, pentru că vreți să plecați sau, mă rog, sunteți obosiți. Haideți să scriem, eventual, Daniel, rog, ți-ai asumat rolul de secretară, eventual să, dumneavoastră să ne spuneți, de voi să ne spuneți soluțiile. Le-am discutat, am găsit la soluții, Daniela o să scrie, iar o să vă rog pe rând, din ce am discutat, soluțiile. Oana, ce soluții pentru îmbunătățirea celor nevăzători am identificat în cadrul de realizabile, nerealizabile, asta o să vedem. Dar ce și realizabilă și soluție pertinentă este asta la accesibilizarea. Și s-a soluționat accesibilizarea, nu? Clar. Așa. Idei. Zi? soluția e văzută aici ca țintă. Deci accesibilizarea, dar modul în care accesibilizăm. Înțeleg, dar nu ține de noi și de soluționarea aici. De cine ține? Soluționarea era apelarea la autoritățile locale, nu? Deci, practic, flexibilizarea relației autorităților locale cu nevăzători. Și că am vorbit de educație, nu? Și asta ar fi o soluție. Educația atât în rândul nevăzătorilor, cât și în rândul cetățenilor cu privire la raportul cu nevăzătorii, nu? Sau cum este la școală, am înțeles, unii copii Și aici ar intra discriminarea la inclusiv. da, dar trebuie educația în familie. Asta era problema, discriminarea și lipsa, toleranța. În capitolul toleranță, pot să includ discriminarea sau lipsa de toleranță. Dar acum suntem la nivelul soluțiilor. Ce soluții găsim pentru îmbunătățirea situațiilor nevăzătorilor? Soluții efective. Ce putem face? Noi ca cetățeni, noi ca autorități locale, sau ei ca autorități locale. Iar poate să intre locurile de muncă, pentru că chiar Oana spunea că au terminat ceva curs de o masaj. Soluția, deci ar fi legat de locuri de muncă, Da. oferirea locurilor de muncă eligibile, nu? Pentru nevăzători. Bun. Emanuela, soluție. Chiar dacă repetăm ideea sub altă ține, nu e nicio problemă. Ideea este să ne exprimăm. Eu vreau să zic că, cum a zis colega Larisa, că la școală, de exemplu, un copil care e nevăzător, poate să fie văzut din altă perspectivă de ceilalți. Dar ar trebui să pună în situația lui să vadă cum este. Soluția, care e soluția? Soluția corectă este Educația în familie. educația. Contează și asta. Părintele să explice copilului cum ar trebui să se comporte. Ce se explică că nu știu nici. Da, nu ar trebui să știi și copilul. Hai, soluția. Acțiune, reacțiune, interacțiune, comunicare, socializare, toleranță. Oh, super interesant, bravo, bravo. Asta o gândită mult. De-aia a fost tăcut, de-aia a fost tăcut vreo 5